Bun găsit, dragele, la o nouă lecție de educație socială. Astăzi vom vorbi despre comunicarea interculturală eficientă, o resursă pentru clasa a 6. Când oamenii care aparțin unor culturi diferite vin în contact unii cu ceilalți, aduc cu ei trăsăturile, modalitățile de prezentare și de comunicare specifice culturilor. Din acest motiv, este important ca fiecare dintre noi să învețe să accepte și să înțeleagă diferențele care ne deosebesc pentru a comunica intercultural eficient. Spuneți părerea, de ce și pentru ce într-un mediu intercultural este nevoie de comunicare? Salut! Privet! Hola! Ciao! Merhaba! Hai! Formule de salut care ar putea să deschidă calea unui dialog intercultural eficient. Asta înseamnă că o comunicare interculturală eficientă presupune implicarea unor elemente definitorii, cum ar fi. Privește! Partenerul de dialog intercultural, fără a fi insistent, păstrează contactul vizual cu el. Fii atent la gesturile și la expresia feței sale, încearcă să descoperi emoții pe care nu le spune, dar sunt comunicate non-verbal. Ascultă! Acordă atenție interlocutorului, ascultă ceea ce ți se comunică, evită să fii distras sau distrasă, și pune întrebări dacă ți se pare că nu ai auzit sau nu ai înțeles bine. Vorbește. Vorbește clar pentru a fi înțeles, înțeleasă. Dacă este nevoie, reformulează ceea ce ți s-a comunicat pentru a arăta că ai înțeles. Adresează încurajări și recomandări doar dacă ți se cer. Empatizează. Acceptă-l pe celălalt așa cum este, apreciază-i calitățile, manifestă răbdare, acordă-i timp. Este momentul să aplicăm ceea ce am învățat până acum. Imaginează-ți că ești unul dintre personajele din rolurile următoare. Urmează să devii ambasadorul României în Japonia sau un alt rol. Părinții tăi vor primi în vizită o familie din Turcia pentru o perioadă de o lună. O altă situație, în curând, vei studia o perioadă în India sau vei participa la un proiect în Republica Moldova. Ce ai de făcut? Scrie în 4 enunțuri cum te vei pregăti pentru o comunicare interculturală eficientă, potrivită rolului pe care l-ai ales. O resursă educațională elaborată în cadrul proiectului CRED.